Авти июня Лаура Ноутрезич. Шутницы украинцы. Sunteți așa supărat pe mine, ați vrut să mă dați afară de ședință publică. Ce fel de martor pot fi un dosar contravențional în care n-am habar despre ce e vorba? Eu am dreptul să citez și să audiez în calitate de martor oricare persoană doresc eu și consider că are pertinență cazul. Eu am impresia că ați vrut să mă dați afară din sală. Ce pot să știu eu despre relația Eugeniei Puiu cu procurora Pruneanu? Treabă cu impresiile noastre și cu ceea ce considerați noastră. Păi da, dar ați cerut instanții să mă dea afară din ședință. Eu nu am să-și la consultații de legionat cunoscut o viață pe care de mată. Bine că v-a respins. Ba da. Eu am să mă respins. Insist. Dar n-ați înțeles de ce a vrut avocatul doamnei Pruneanu să mă dea afară din ședință? Din motiv că dumneavoastră ați dumnealui pretinde că dumneavoastră ați fi putut fi martorul pretinției victimei Elena Pruneanu. Dar ce pot să știu? Eu nici nu știu despre ce e vorba în procesul ăsta. Dumnealui pretinde că dumneavoastră ați fi participat în acțiuni procesuale. Da, în acțiuni procesuale la audiere la către la audiere, doar agent constatator. Da, numai o audiere a fost. Deci dumneavoastră nu ați fost participat. Păi impresia că el mai degrabă a vrut să mă dea afară din sală ca să nu asist la ședință. Mai degrabă, da. Dar auziți acum că eu o să insiste și o să mă mai cheme ca martor. Da, dar nu poate, dar nici nu... Se judică contestația mea. Deci învinuirea deja a fost adusă, deci alte probe nu mai pot fi aduse din partea ei. N-au contestat învinuirea în termen de 15 zile, potrivit articolul 448. A, dumneavoastră ați contestat-o, da. Eu am contestat. Dar oare rezident constatator de ce nu a venit? Probabil că nu știe că trebuie să fie prezent. Dar era. Era data trecută, parcă semnat, trecută, nu? Da, dar acum este avocat, dumneavoastră crede că poate avocatul. Dar ați făcut demers, scoate de pe rost. Da, dar eu am făcut demers. Să încetez procesul, cum se cheamă asta, și judecătorul a refuzat. Deci, potrivit articolului 455 din cod contravențional, neprezentarea agentului constatator în ședință, deci, în cazul, duce la încetarea procesului contravențional. Însă, instanța a explicat că tipurile în cazul când agentul constatator, când instanța aplică sancțiunea, adică, dar în cazul când agentul constatator deja a aplicat și nu s-a prezentat, dar mai este un adus, agentul constatator ar fi putut trimite altă persoană să-l reprezinte. Deci este și așa, dar nu ți-am întâlnit. Nu, am văzut cineva să judecă cu statul că n-are voie să vină în locul agentului constatator nimeni. Da, dar la ei sunt practic, am văzut, da, trimit da, fac ei trimitere, procură, nu știu ce. Nu, trimit altă persoană tot din alt agent constatator. Eu să vedem cât, 7 iunie următoarea ședință. Este articolul 455 care, în care expres este prevăzut că neprezentarea agentului constatator și nu sunt alte condiții. Deci, dar în fond ce s-a întâmplat, pentru ce v-a amendat și ce fel de amendă v-a aplicat? Deci este la 4 martie, încălcându-mi drepturile la apărare, deci agentul constatator Ștefan Ocălepti la sectorul 4 al Inspectoratului de Poliție Buiucani a aplicat sancțiunea articolului 70 din codul contravențional, calomnia, pretinsa calomnie în adresa tipurile, în adresa cetățenii Elena Pruneanu, care este fost procuror în procuratura sectorului Buiucani. Și fost polițist, anchetator la colaborator Buiucani de poliție la sectorul Buiucani anterior. Deci, dar asta e mai puțin important. Deci ei pretind că ați calomniat-o unde, când, cum?
sub comentariile, sub articolul ziarului de gardă din internet, din data de 14, publicat pe internet, din data de 14 mai 2015. Dar păi de ce au aplicat amenda martie? Abia dacă acolo comentariul a apărut niște comentarii de pe în mai, deci trebuie... Din luna, din, nu, coment, articolul ziarului de gardă este din 14 din mai, dar dacă comentariile sunt mai proaspete. Din luna octombrie. Înțeles. Oricum a trecut mai mult de 3 luni. Este din 30 decembrie, care pretins că mi-ar fi aparținând mie. A, deci s-a încadrat în termenul de 3 luni de aplicare a pedepsei, nu, da? Nu, nu s-au încadrat. Și oricum, sunt comentariile dumneavoastră? Nu sunt comentariile mele sub articolul ziarului de gardă. Am înțeles, dar scalomioase sau nu știți? Eu am citit, nu există acolo nicio calumnie, deci toate afirmațiile din acel comentarii corespund adevărului, eu le-am verificat, am obținut și probe în acest sens. Și o să le prezentați în ședință? O să le prezint în ședință, da, deci am obținut legal probele. Dar mai vinem și pe 7 iunie, poate o să asistăm la un proces. Deci, Elena Proneanu văd că nu vine și a angajat avocat. Este ocupată probabil, dar... Sau nu mai vrea să dea ochi cu mine? Posibil și cel mai grab așa. Acest...